un proiect care ilustrează foarte bine contrastul dintre simplitatea vizuală și complexitatea tehnică ascunsă în spatele ei. Este vorba de parcarea pentru autobuze electrice a companiei de transport Tursib din Sibiu. Este locul de întreaga flotă metropolitană își găsește spațiu de depozitare și de încărcare. Pentru oraș, proiectul are o importanță majoră. Sprijină tranziția către un transport public mai curat și mai eficient, fiind gândit special pentru autobuzele electrice. Vorbim de peste 100 de autobuze parcate într-un singur loc, pe o suprafață de aproximativ 17.000 de metri pătrați, cu stații de încărcare integrate și cu facilități pentru personal. Ceea ce impresionează cel mai mult este scara proiectului. Din fotografii îți este foarte greu să-ți dai seama de proporții, pentru că dimensiunile sunt cu totul aparte. O hală lungă de peste 200 de metri, cu deschideri între stâlpi de aproape 40 de metri. Abia când vezi oamenii sau autobuzele în cadru, îți dai seama de adevărata amploare a construcției. Din punct de vedere tehnic, a fost o provocare frumoasă. Deși la final imaginea trebuie să fie una simplă și curată, munca din spate a presupus coordonarea unei structuri complexe cu prefabricate de beton și structură de oțel, iar colegii noștri de la departamentul de structură au modelat și calculat fiecare detaliu în tecla până la nivel de șurub, literalmente. Prima soluție a fost o soluție mai avantajoasă din punct de vedere tehnologic, dar pentru că cantitatea de confecții metalice era destul de mare față de cantitatea licitată, a trebuit să venim cu o soluție alternativă. Practic am reproiectat propriul nostru proiect. Bineînțeles, optimizarea a adus câteva provocări de ordin tehnologic și o execuție un pic mai specială. Faptul că am lucrat cu softuri dedicate și ușor de modificat ne-a ajutat destul de mult să venim cu o variantă alternativă într-un timp record. Faptul că am putut să trimitem către cel ce a uzinat structura metalică fișiere digitale astfel încât să-și debiteze piesele automat a redus riscul greșelii și n-a mai fost necesar să lucreze cu sute de planșe. Structura e executată, precizia a fost foarte bună și tot softul a permis să vizualizeze mult mai bine cum arată structura finală. Tecla ne-a ajutat să vizualizăm proiectul înainte de execuție și să îl putem prezenta beneficiarului astfel încât să înțeleagă finalitatea proiectului. Pentru noi, partea de arhitectură a însemnat să găsim un echilibru între această complexitate și simplitatea vizuală pe care cere un astfel de proiect. Archicad-ul a fost mediul prin care am reușit să adunăm toate informațiile de la specialiști, să coordonăm fluxurile de lucru și să gestionăm un model de asemenea dimensiuni. Chiar dacă scara proiectului ne-a solicitat mult, modul de lucru a rămas unul fluid, transparent și cu o imagine de ansamblu accesibilă tuturor. Lucrăm pe o paletă foarte variată de proiecte, de la clădiri publice și ansambluri industriale până la proiecte de infrastructură. Sunt domenii cu un grad ridicat de complexitate, unde colaborarea cu toți specialiștii trebuie să fie foarte bine pusă la punct. În proiectele noastre sunt implicate multe echipe de specialități diferite, fiecare cu un rol esențial. Arhitecții au, cred eu, un rol de liant. Suntem cei care aducem la un loc toate aceste legături și facem coordonarea să funcționeze ca un întreg coerent. Instrumentul care face posibil acest lucru este Archicad, pe care îl folosim ca platformă comună de lucru. În felul acesta, modul de lucru devine fluid, transparent, iar erorile pot fi depistate la timp. Dincolo de cifre și de tehnicalități, cred că frumusețea proiectului stă în faptul că, deși vorbim despre o hală pentru autobuze, el contribuie direct la transformarea orașului și la felul în care oamenii se raportează la transportul public. Pentru noi a fost o experiență intensă, valoroasă,
care ne-a pus la încercare, dar care ne-a arătat și cât de mult contează să avem procese foarte bine puse la punct și o colaborare solidă între toate specialitățile.